În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, amin. Frați, întru Hristos Iisus Domnul, unicul și adevăratul Mântuitor a neamului omenesc și a întregii creații, mă aflu în orașul Tulcea, județul Tulcea, România, pe malul lacului Ciuperca, un lac aflat în mijlocul orașului, care, pe lângă faleza fluviului Dunărea, respectiv brațul Sfântului Gheorghe, reprezintă locuri de promenadă pentru cei ce iubesc natura, mediul înconjurător și ceea ce mâinile lui Dumnezeu a creat pe acest pământ. În această zi, în care în calendarele creștin-ortodoxe este prăznuit unul, n-aș spune dintre cei mai mari, dar dintre marii cuvioși trăitori ai Atonului de neam rus, Siluan Atonitul, care a viețuit aproape de zilele noastre, secolul 17, secolul 18 a dormit pentru Domnul, la mănăstirea Rusicon, zis și Pantele, a Sfântului Mucenic Pantelimon, de pe malul de vest a Atonului, unde se găsesc moaștele sale, pe lângă multe altele, și pe care Dumnezeu Sfântul, din mila mare a sa, l-am învrednicit pe nevrednicul său rob să le cinstească cu închinăciune și sărutare anul trecut, și de la care Sfânt avem una dintre cele mai mari învățături primite de la Hristos și prin El date lumii, aceea că țineți mintea în iad și nu deznădăjdui. Aceste cuvinte se găsesc mai mult ca niciodată potrivite în aceste vremuri ce le trăim noi în anul acesta și de ceva timp încoace, când, conform cu prorociile Domnului, că vom afla și vom auzi de timpuri de răstiște, de timp de război, zvonuri de tulburări pe aici, pe acolo, neam împotriva altui neam, frate împotriva fratelui, când toți cei casnici ai tăi vor deveni cei mai înverșunați dușmani ai tăi, din pricina numelui meu, zice acolo, că ce poate fi mai trist și mai îndurerat pentru suflet ca cel pe care îl iubești să se ridice asupra ta cu amenințare de moarte. Cu toate acestea, natura este la vremea hotărâtă de Dumnezeu, parcă nepăsător față de tulburările omenești de către Dumnezeu, la fel de frumos, la fel de bogat, la fel de îmbucurător. Și după cum puteți privi, chiar și acest petic de pământ dobrogean, pe lângă marea minune a Europei, dacă o pot numi așa, delta Dunării, și munții Carpați și
toate celelalte locuri minunate de pe această planetă, pe care cu nevrednicie noi oamenii o locuim, căci făcând o paranteză ne cam batem joc de creația lui Dumnezeu, pusă în slujba omului de alminteri, cu scopul de a ne readuce pacea, cu scopul de a vedea merăția lui Dumnezeu, cât scrie în Scriptură, căci mari sunt lucrurile tale și niciun cuvânt nu este de ajuns spre lauda minunilor tale. Iar în altă parte zice că slava lui Dumnezeu vestește tăria. Tăria aceasta pe care în unele părți se numește în cer și care din când în când ne mai trezește așa cu vreo furtună, cu vreo tulburare sau privind la pământ ne mai zgudă cu cutremur. Iar senzația este de nimicnicie trupească, sufletească fiecăruia dintre noi, căci nu avem cum să oprim această manifestare naturală. Deci pe rând mici, pe lângă toate acestea, uităm foarte repede de starea noastră din timpul tulburării, iar pe timp de pace, de prea mult bine, o luăm de la capăt cu batjocurile, întâi asupra noastră, apoi asupra aproapelui nostru, și peste toate acestea ne mirăm de ce se răzvrătește natura împotriva noastră. Ei, iubiții mei frați, toate ca într-un lanț sunt legate, za cu za, stare cu stare, căci nu are cum sufletul omenesc să fie tulburat și trupul să nu sufere. Tot așa, cununa creației lui Dumnezeu, care este omul, fiind în patimi și peste patim, negură și întuneric, să nu se răzvrătească împotriva celui ce ar trebui să o administreze într-un folosul tuturor. Deci să dăm slavă lui Dumnezeu pentru Sfinții Săi, căci ne sunt model de urmat pentru noi cei muritori. Aceștia primind deja cununa nemuririi și fiind parte din trupul bisericii celei biruitoare, care este în același timp și mireasa lui Hristos. Deci, ultimul cuvânt de îmbărbătare: rugați pe Sfinții Domnului, rugați pe Doamna și Creața lumii, care este Mama lui Dumnezeu, Fecioara Maria. Rugați-vă întru tot timpul și locul, ca să ne dea Dumnezeu timp de pocăință și de contemplare a creației sale în tot și în toate. Unii primind, străina primind înger de la Domnul, au primit sfinți, au primit pe însuși Dumnezeu și au fost lăsați într-o pacea sa, mai îmbogățiți și sufletește și chiar și materialicește, nefiind niciodată uitați la timpul de restriște. Deci pentru toate acestea să zicem: Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Cu noi este Dumnezeu, cu a Său har și cu a Sa iubire de oameni. Hristos în mijlocul nostru este și va fi. Și iată,
zice Mântuitorul, eu mă urc la Tatăl meu, dar nu vă voi lăsa niciodată. Amin.